Acolo. Nu mai opăniți corpul. Sau brațul așa. Fac, și aici timp. Și aici. Bum. Dana, sunt mici. Hop. Sunt mici. Și... Go! Jos, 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 considerează puțin așa, acolo. Aici! Puțin așa, acolo. Și aici! Vin! Ține piciorul ăla, că ți-am început să-l ții bine. Da? Aici! Bum, bum! Vin! Ha? Să-mi bine. Și... punem piciorul și desfacem brațele. Aici. Și aici, scurt, ha, bum, bum. La film, strângem ușulețe acolo în poziție. Și aici. Hai, focul la aceea cu brațele și și aici, ha, bum, bum. Brațele rămân pe loc. Și aici, ca să strângi, da? Ha, bum, bum. Deci direct în poziție, nu mai trage puțin. Și aici, bum. Mă rog, să dați greutatea pe spate. Și mai doare poziție. Și aici, bum. Am putut dus în spate. Așa, bum. Și hai! Hei! Bum. Se depinde. Yo!